Hei, salutare, salutare! Dacă vrei să-ți schimbi viața, continuă să fii atent la tine. Totul se poate schimba, se poate transforma, se poate învăța. Sunt două modalități prin care poți să-ți memorezi alte concepte, alte idei, alte convingeri în interiorul tău și anume fie prin repetiție, fie prin crearea unui eveniment de impact emoțional major, fie pozitiv, fie negativ. Pentru că așa este natura umană. Atunci se schimbă cele mai multe credințe. Deci dacă vrei să schimbi o anumită credință, poți să faci treaba asta creându-ți tu singur un eveniment cu impact emoțional major pozitiv. Pentru că așa suntem făcuți, așa suntem creați de univers, de Dumnezeu. Și dacă încă nu ai la îndemână, să zicem, toate aceste abilități, pot să-ți dau o veste bună că o altă reprogramare a minții tale se poate face prin repetiție, prin trăirea acelorași convingeri, credințe, zi după zi, zi după zi. Și dacă nu știi, dacă ai niște convingeri constructive, cele mai multe dintre ele nu știu dacă sunt așa, cred că sunt limitative, nu neapărat că ne creează evenimente neplăcute, dar ele ne limitează la tot ceea ce putem noi să trăim în viața noastră. Și uite cum am făcut eu. Am analizat de multe ori lucrurile, m-am gândit în foarte multe moduri și la un moment dat am încercat să mă văd un actor, o actriță principală, care joc rolul principal în filmul meu. Și am văzut că fac echipă, așa cum facem în viața de zi cu zi, echipă noi cu familia noastră, cu prietenii, cu colegii de la muncă, da? Așa am văzut că și în viața mea pe acest pământ fac echipă eu cu Dumnezeu, cu energia supremă. Și am realizat că suntem coechipieri. Și cea mai bună afacere și cel mai bun film îl ai în momentul în care creezi o, o activitate de calitate, da? Ei, cum am făcut asta? În ultimul timp m-am uitat la filmul vieții mele și am observat că în fiecare zi mă trezeam și aveam aceleași obiceiuri, aceleași ritualuri, aceleași gânduri și se vedea pe ecranul minții mele filmul meu cum se derulează zi de zi, de zi, de zi, la fel. Cu aceleași obiceiuri, aceleași credințe, aceleași acțiuni. Adică mă trezeam dimineață, îmi beam cafeaua, mă spălam pe ochi, pe dinți, bineînțeles, îmi beam cafeaua, stăteam pe telefon și vedeam aceleași lucruri. Îmi veneau în minte aceleași gânduri, oare ce să fac astăzi? Iară trebuie să fac curat, iară trebuie să fac mâncare. De ce? Pentru că așa este natura umană. Și apoi am stat și m-am gândit, oare asta este rostul nostru pe pământ? Oare ce am învățat? Oare cu ce am devenit mai bună astăzi față cea de ieri? Față de cea de ieri. Și am să te rog, am să te invit să te gândești și tu la lucrurile astea. Cu ce ai devenit tu mai bun astăzi? Cu ce ai crescut tu astăzi față de cea de ieri? Și la finalul zilei poți să faci același exercițiu. Ce am învățat eu astăzi diferit față de ce am învățat ieri? Ce voi face mâine diferit? Ce voi gândi mâine diferit? Pentru că, vedeți voi, perpetuând aceleași gânduri, aceleași emoții și aceleași ritualuri, aceleași obiceiuri, aceleași acțiuni, vom avea aceleași rezultate și nu este nimeni de vină în treaba asta. Noi suntem, dar nici măcar noi nu suntem de vină, pentru că așa am fost obișnuiți. Este ritualul vieții,
care poate fi schimbat prin exercițiu. Da? Deci, fă echipă comună, tu cu creația divină și fă un film împreună cu el, creează-ți-l mental, așternă-l pe hârtie, arată-i cum vrei să fie filmul tău, cine ești tu, ce actor ești, actorul principal, da? Și care este finalul la care va ajunge, ce vei vrea să se învețe la finalul filmului vieții tale. Dacă ar fi să te uiți așa până acum la tine și mâine ai ști că astăzi este ultima zi, dar înainte să se încheie activitatea ta pe acest pământ, să faci cumva o reevaluare a filmului vieții tale și urmărește, te rog, care au fost gândurile tale zilnice, care au fost emoțiile tale zilnice, care au fost acțiunile, activitățile tale zilnice și cu ce ai crescut mai mult în fiecare zi față de ziua precedentă și cum ai ajuns la rezultatele pe care le ai acum. Și la final întreabă-te, am avut eu viața pe care mi-am dorit-o? Am fost eu mulțumit de ea? Am știut că sunt co-creatorul vieții mele? Că l-am coechipier pe Dumnezeu? Energia universală? Nu cred că am știut. N-am fost învățați să știm lucrurile astea. Și cea mai bună acțiune și activitate și cel mai bun film îl faci în echipă cu cineva. Te îndemn să fii atent zi de zi la gândurile pe care le ai, la activitățile, la rutina ta de zi și dacă nu ești mulțumit, începe să schimbi și schimbă prin... începe cu gândurile, da? Prima dată fii atent la gânduri, apoi la cuvintele pe care ți le spui, pentru că în momentul în care tu spui o afirmație despre tine, subconștientul începe imediat să o înregistreze ca o directivă și ca o identitate a ta. El nu are abilitatea asta de a separa afirmația ta de ființa ta. Nu are abilitatea asta de a separa afirmația ta de ființa ta și de comportamentul tău. El știe doar că trebuie să-ți arate că ai dreptate. Da? Și chiar dacă sunt momente în care noi poate facem o afirmație despre noi așa la întâmplare, te împiedici și zici, eu știam cât sunt de împiedicată. Sunt o împiedicată, ce să mai fac? Tot timpul mi se întâmplă lucrurile astea. El va lua această afirmație ca un adevăr suprem și îți va mai dovedi, vor mai fi momente în care îți va mai dovedi că ai dreptate în această afirmație. Te va aduce cumva să ai comportamentul în această direcție. Și chiar dacă poate nu te împiedici în papuci, în prag, în timp ce mergi, te poți împiedica într-o afacere, într-o acțiune a ta, în ceea ce vrei să spui. Știi? Și atunci, fii atent la gândurile tale, conștientizează și repetă tot timpul ceea ce este dezvoltator pentru tine, ceea ce este împuternicitor pentru tine. Și poți schimba gândurile, convingerile pe care le ai, cu condiția să te menții viu în mintea ta, să te menții în alertă în mintea ta și să îți repeți afirmațiile împuternicitoare. Și este ca la tenis. Spre exemplu, când înveți să joci tenis, fie de masă, fie de câmp, trebuie să înveți niște mișcări. Nu le înveți de prima dată, nu? Se învață prin exercițiu. Și astăzi ești mai bun, mâine mai bun, depinde de timpul pe care îl aloci acestui exercițiu. Depinde de atenția pe care ți-o focusezi pe mișcare, da? Pe minge, pe ce vrei să obții. Nu pe ceea ce faci greșit, pe ceea ce vrei să faci bine. Așa este în tenis, nu-i așa? Și ai să vezi că în timp
mișcarea se ajunge la repetiție, da? Prin memorie musculară. La fel avem și în interiorul nostru. Memoria mentală. Și ne disciplinăm creierul și mintea să memoreze cumva cuvintele noastre și convingerile împuternicitoare pe care noi le spunem despre noi, făcând acțiuni și creându-ne emoțiile în interiorul nostru, iar acele emoții vor fi majore în schimbarea mentalității noastre despre noi și în schimbarea filmului zilnic pe care îl avem și a acțiunilor pe care le facem în continuare. Și așa episoadele noastre se vor derula cu mai mult impact în viețile celorlalți și la finalul filmului te vei uita și îți vei da seama că în fiecare zi ai făcut ceva nou, ai fost eroul filmului tău și ai trăit momente de creștere, ai avut acțiuni care s-au finalizat cu rezultatele pe care ți le-ai pus încă de la începutul creației filmului vieții tale. Da? Așa cum am spus, creează-ți filmul tău, imaginează-ți-l și dând comandă creierului nostru, da? Subconștientului nostru, el va ști cum să ne pună în stările respective în așa fel încât să ne creeze filmul pe care ni-l dorim. Și când știi că lucrurile astea le faci ca și coechipier al Universului, al energiei supreme, al lui Dumnezeu, că tu ești unealta prin care Dumnezeu participă la filmul Universului, da? Ești parte din acest univers, din acest film, iar regizorul suprem este energia supremă și împreună cu el faci cumva ca acțiunile să fie spre creșterea ta și spre creșterea universală. Te îmbrățișez și să auzim numai de afirmații de creștere. Să ai o zi minunată!